Să vadă cum se schimbă la Titan. Cum se schimbă la carburator. Asta e carburatorul. Și astea sunt garniturile. Păi da. Se schimbă garniturile, pac și gata. Voi vorbiți acolo, că n-are nicio treabă. Da. Gata, dacă ai schimbat aia. Și asta e garniturile ce a venit, că am cumpărat mai multe. Uite, a venit comanda. Are niște bolțuri înăuntru. Ce mai are aici? Asta e să le scot un pic afară. Pentru diferite... Bă, da, bolțul ăla dinăuntru l-ai verificat? Să nu fie... Acum. Aici sunt mai multe garnituri de mai multe feluri. Așa. Ăsta e carburatorul. Nu, ăla lasă-l, nu. Trebuie să-i schimbăm sita, uite asta din capăt. Stai un pic. Sita Asta aia, nu schimb bolțul ăsta. avem aici altă sită, ia care bolț? Uite. Să-l punem și pe ăla, să-l schimbăm Schimb cu totul? tot. Hai să schimbăm cu totul, ca să fie nou de la capăt. Deci, ăsta e bolțul dinăuntru. Stai să vad așa. Și ăsta e bolțul, ia arată-l acolo. Bolțul care este înăuntru acolo. Gia cu fenomenele ei. Deci are un bolț înăuntru acolo. Și pe urmă se schimbă cu ăstălalt. Așa, deci se schimbă toate astea și se schimbă și asta, sita asta. Și să mai schimbă și asta. Și se mai schimbă, da, și un bex. Hai, noroc. Că dacă faci după plată și răsplată. Deci așa, s-a desfăcut carburatorul de aici, de la Titan. Are câteva șuruburi, 4 șuruburi, îi dai capacul jos. Ăsta este. Așa, noi am folosit un capac de la Stil, că nu-l mai aveam pe ăla, că a fost formata asta și am luat un Stil, da? Nu contează, tot același capac e. Și asta e piesa veche. Acum mai e rău de aceasta, știi? Care e foarte terminat. Să mă întorc și pe partea cealaltă. Are urechile rupte, are... Da. Și acum asta e piesa nouă. E deja montat, deja pregătită. Și aici are un bolț. Se scoate bolțul ăla. Mai e vreun cui de la pe aici? Ce cui? Ca asta așa? Poate ar fi aici, în asta e asta. Vedem. Aici asta altfel de garnituri care nu ne trebuie nouă, așa. Nici asta, nici asta, nici asta. Asta e un set de segmenți universal pentru segment. Nu sunt segmenți, sunt niște garnituri universale pentru... Uite, cuiul ăsta e bun. Uite, ăsta e cuiul care trebuie schimbat. Dar și ăla e bun, n-ar fi trebuit schimbat. Dar noi îi băgăm tot nou, dacă tot așa a venit, uite acolo se intră ăla. Bate și soarele, nu prea se vede bine. Greu nu este, să iese un bolț acolo, are un arc, să bagă toate piesele alea, ăsta să cumpără cu totul, e un set pentru așa ceva. E puțin până când se fixează ăla, are un arc. Unde vedeți voi capătul la șurubeniță, acolo e un arc. Arcul ăsta, uite. Arcul ăsta trebuie să intre sub bolțul ăla. Dacă îl dă peste cap, s-ar putea să intre.
îl așează arcul sub bolțul ăla și cam asta ar fi treaba. Acum voi dacă n-ați desfăcut niciodată, vedeți și voi cum desfaceți. Eu o să pun filmarea asta așa, să fie pe net, că poate n-a desfăcut nimeni niciodată. O de-asta Titan, carburatorul de la Titan. E un pic complicat până fixez toate chestiile acolo. Gata, a intrat și arcul ăla, a intrat sub arc. După cum vedeți, i-a pus șurubul. Are un șurubel mic, arată mai aici la cameră. Ține-l un pic în palmă. Așa și arată șurubelul acolo. Nu, arată cu capătul de la șurubelniță șurubelul. Ăla e. Un șurubel acolo și arcul. Ia apasă un pic ușor acum, acolo pe capătul lui. Ăla e, arcul sub el. Deci s-a schimbat tot bolțul ăla și ăsta e bolțul vechi. Stai să arăt aici. Bolțul vechi. Uite-l. Ăsta e bolțul vechi. Ăla nu culisa cum trebuie și Sita asta. nu băga benzină. Acum e și o sită de aia mică, să schimbă și aia. Noi avem pe aia veche și pe asta nouă. O să o punem pe asta nouă, că dacă tot setul a fost luat, a fost cumpărat setul cu totul. Dacă vrei închiță tam eu. Așa, sita se pune la loc acolo, după cum vedeți și voi în colțul ăla. A fost o sită veche și acum am pus-o pe cea nouă. Asta este cea veche și... Așa. Cea veche și bolțul, după cum vedeți voi, dacă reușiți să vedeți. Așa, astea sunt cele vechi. Și acum cele noi. Deci, o să punem asta aici ca să reușiți voi să vedeți mai Ai bine. un cutter pe acolo? N-am, la îndemână n-am niciun cutter. Așa. Uite, despre ăsta e bolțul care vorbeam, să coliseze. Ăsta este șurubelul unde intră șurubelnița. Să desface ăsta și iese tot bolțul de acolo, tot sistemul. Bolțul a fost montat. Așa. Și acum urmează deasupra la bolț. Hai, lasă, nu mă. Cutterul este în mașină? Da, Da. Pe ușă la tine? da, într-o mănușă. Așa, și acum asta, piesa asta vine să bagă deasupra, deci să bagă invers așa, după cum vedeți voi, intră aici, strânge șuruburile și gata, o să vedeți la momentul potrivit. Acum în partea asta aici, accelerația e un arc acolo, ăla culisează, deci e bun. Îndepărtează garnitura veche, ca aia alta care se potrivește acolo. Cred că da. Păi stai, nu o desfaci. Tot desfaci înainte să verifici. Păi, Dă un pic. Că este acolo. așa ar trebui, dar nu neapărat că și este. Aici, dând toată chestia asta, noi trebuie să mai avem o garnitură ca aia, care o scoate ăsta acolo. Dacă avem, dar nu prea cred că avem. Din ce văd eu, nu prea avem, bă, băiatule. Deci o scos degeaba pe aia. Dă un pic. Păi nu mai scoate, că spun eu, ia pune pe asta, se potrivește asta? Nu, păi atunci n-avem. Nu mai desfaci. O desfaci degeaba. Pentru aia nu avem, că setul ăsta e diferit. Nu, n-are cum să se potrivească. Trebuia să fie cu filtrul de ăsta. Păi filtrul de ăsta pui asta, nebunule. Păi pui aia, dar nu se potrivește nici aia, nu vezi? Deci noi nu avem ce ne trebuie aia, garnitura aia. Las-o acolo, nu mai scoate. Să nu se rupă și aia degeaba. Da.
Deci după cum vedeți, alea s-au schimbat. Asta e garnitura care trebuia și asta schimbată, dar nu avem. Că n-am cumpărat-o, că nu știam că trebuie. Așa. Le montăm și pe alea înapoi și pe urmă revenim. Începe și montează-le acum. Ia stai, stai să vedem ce este aici. Aici vine. Nu, în alea vine că pe acolo bagă benzină, e sonda. Se face pe faze reale, știi? Că arăți bine, dar nu știu cum, dar nu știu ce. Da. Știi, Lasă-te în jos un dacă pic. nu ții la glumă... Gata? Gata? Ai. Sita am pus aici. Dacă ai pus și sita tot, montează, începe și montează și aia a fost. Deci, alea 4 șuruburi, să pune capacul de la carburator în jos, cu fața în jos, să strânge șurubelele alea. S-a montat garniturile, ați văzut și voi, s-a montat bolțul ăla cu arc, că ăla era problema. De la accelerație și de la alea s-a accelerat mult și s-a uzat. Și a început să aibă joc în bolț. Și din cauza la jocul ăla, ba vine prea multă benzină, ba vine prea puțină. Nu vine regulată și pe furtunele astea, aici la pipeta asta, se văd niște bule de aer. Și de la bulele alea de aer nu mai merge. Unde aer? Prinde aer și... Acum s-a montat carburatorul, ăsta e carburatorul. S-a strâns șuruburile la ăla, s-au pus garniturile, cam totul e pregătit. Acum o să montăm carburatorul înapoi aici, după cum l-am scos. E cutia asta, e capacul ăsta, vine ăsta să pune înainte. Noi l-am scos așa, ăsta nici nu trebuia, dar ne-am uitat sub el să vedem. Adică de ce l-am scos? L-am scos că uite aici, dacă vedeți voi, sunt niște șuruburi. Hai să dau puțin zoom aici. Așa, sunt niște șuruburi, ăsta și ăsta. Și le-am strâns și pe astea să nu fie aici, la garnitura aia, să fie ceva probleme. Să răsufle pe lângă ea, să nu își piardă compresia. În general își pierde compresia, dar nu și-a pierdut. Asta nu și-a pierdut, dar așa, preventiv le-am mai strâns noi puțin. Și acum intră carburatorul. Carburatorul deci e la gata. Să bagă capacul ăsta la loc după cum a fost înainte așa. Să așează capacul frumos acolo și pe urmă să așează carburatorul. Carburatorul intră pe găurile astea și avem două piulițe. Astea sunt piulițele care le vedeți și voi aici. Să prinde astea în capăt și cam atât. Deci, foarte greu nu e. Și nici noi nu suntem meseriași să zic că am mai făcut până acum și noi facem mereu lucrul ăsta. Dar am desfăcut din curiozitate să vedem ce se întâmplă și acum sper să ne reușească. Sper ca finalizarea să fie ok. Așa trebuie să vină asta. Îl bagi așa, îl împingi un pic în colțuri și... Așa. Gata. S-a așezat și ăla. Așa, carburatorul. Băgați și voi accelerația la loc. Pe partea asta. Hai să mă mut eu. Vadă oamenii. Pe partea asta este o accelerație, dar dacă mă mut aici e soare. Cablul de la accelerație. Să prinde și cablul ăla. Să prinde și în partea aia. Vedeți cum intră ăla, cablul de la accelerație, intră pe piulița aia. Ca la frânele de la bicicletă, dacă ați văzut. A intrat acolo, să împinge bolțul înăuntru, are un bolț și intră pe un canal. Deci a intrat, e cam gata și ăla. Acum să bagă pe șuruburile alea. Au intrat șuruburile, acolo avem piulițele. Aici avem capacul.
cu șeibile. Are un bolț la titan, nu știu la celelalte. Uite, sunt ieșite de aici. Așa, ia întoarce invers, uite. Bucși. Aici sunt niște bucși. Au intrat bucșile alea să nu forțeze să pleznească capacul. Cred că pentru asta sunt bucșile alea. Sunt niște bucși ca să nu pleznească capacul. Intră bucșile alea în spate. Intră tot acolo, șeibile. După care vin și piulițele. Se strâng și piulițele. Și cam asta e tot după ce s-a strâns piulițele. Acum noi o să băgăm benzină. O să băgăm ce trebuie acolo. Ăsta carburatorul e la gata și o să revin când îi facem pornirea. Mai avem de montat furtunele, dar astea și dacă nu știți voi, după cum le-ați scos, la fel le băgați, e simplu. Ăsta e un furtun care intră aici, ăsta deja nu l-am scos, l-am lăsat așa. Aici mai are, pe pipeta asta mai are un capăt unde intră aici, în capătul ăsta. Intră alt furtun, care îl avem aici și cam asta ar fi tot. Când îi dăm o pornire, revenim. Acum trebuie să strângem piulițele. Bă, fraților, carburatorul este montat acum. S-au strâns și piulițele, s-a strâns tot. Noi nu o să-i mai punem filtrul ăsta acum, că noi facem o probă. După ce este totul gata, atunci acum se introduce furtunașele înapoi, cum au fost ele băgate acolo și scoase. Intră un furtunaș acolo, intră unul la benzină, ăla mai gros intră la benzină, ăla mai subțire e tur-retur. Unul e benzina în carburator, unul e returul. Scoate benzina dacă surplusul de benzină. Are pipeta, noi nu avem benzină deocamdată, trebuie să aducă colegul niște benzină, să umple aici ăsta bidonașul, rezervorul. Are mizerie în el? Nu pare a fi murdar. Să duce să aducă benzina. Băgăm benzină și să încercăm să o pornim, să vedem dacă și funcționează cum trebuie. Așa. Aici, astea sunt chestiile ce le-am cumpărat eu după net, cu bolțul, cu toate alea ce v-am zis și vouă. Aici e și bolțul și alea. E un set cu totul, se potrivește cam la vreo 7-8 feluri de carburator. Din ce am citit eu acolo, se potrivește la titan. Asta ce facem noi acum, ce avem noi acum este titan. Se potrivește la titan. Se potrivește la GVC. La ce mai era? Husqvarna și Stihl. Husqvarna sunt mai rare, de-astea de tăiat iarbă, dar sunt. Și la Stihl se potrivește. Iar noi avem și un Stihl acolo cu care mai tăiem iarba. Ai ulei? Ulei? Am și ulei, da. Și apoi să-i pun benzină. Că trebuie să punem, a venit cu benzina și acum trebuie să facem un puțin amestec și revenim. Așa, fă-i plinul ca să poată să-și tragă benzină ca lumea. Acum i-a făcut plinul, să-i monteze toate chestiile și pe urmă îi dăm o pornire.